Proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar. În apropierea podului Băneasa, pe strada Neagoe Vodă, se află o frumoasă biserică cu hramurile Sfântul Nicolae și Sfinții Treierarhi, un valoros monument istoric ortodox cu o vechime de 226 de ani. Această biserică a fost ctitorită de Ecaterina Văcărescu, ceilalți doi ctitori fiind Enechiță Văcărescu și soția sa, Ecaterina, fiica domnitorului Caragea. Hramurile bisericii sunt Sfântul Nicolae și Sfinții Treierarhi Vasile, Grigore și Ioan, hramuri lăsate, se pare, de ctitori încă de la târnosirea bisericii. Ctitorii, membrii ai familiei de boieri Văcărescu, au dorit ca locașul să fie inițial paraclis de rugăciune pentru familie. Văcăreștii au fost frunți luminate și învățate. Cinci dintre ei au fost poeți, iar ultimul ban al Craiovei a fost Barbu Văcărescu. Familia a zămislit un martir. Ianache Văcărescu, sfetnicul voievodului martir Constantin Brâncoveanu, executat de sabie turcească în aceea zi de 15 august 1714. În anii 30 ai secolului trecut, biserica a fost pictată pentru prima oară în ulei. Din acea pictură se mai păstrează astăzi în altar doar icoana Sfântului Arhidiacon Martir Laurențiu, trăitor în veacul al III-lea de după Hristos și care este pomenit la data de 10 august. În 1939, când se amenajează șoseaua București-Ploiești, s-a construit un zid protector al bisericii, precum și scara cu lespezi de piatră. Majoritatea enoriașilor o reprezintă oameni tineri, familii cu copii, care sunt foarte apropiați de biserică. Eu consider că tinerii din ziua de astăzi, care sunt practicanți, adică vin în biserică, mai ales la Sfânta Liturghie, sunt tineri care au înțeles profunzimea creștinismului și l-au înțeles pe Hristos. Ei nu vin dintr-o tradiție, poate care era înaintea de la strămoșii noștri sau la părinții noștri. Ei vin conștienți de faptul că mântuirea pentru ei este foarte importantă și că Hristos chiar este cel care trebuie să se raporteze în toate zilele vieții lor. Cutremurul din 1977 afectează grav structura de rezistență a bisericii. Preotul paroh de atunci, Cârstoiu Virgil, efectuează ample lucrări de restaurare și consolidare. Tot în acea perioadă, pictorul Bănică Dumitru reface pictura în frescă, iar artistul Gruia Rotariu realizează splendide vitralii. Biserica a fost resfințită în 26 mai 2002. Cocoțată pe o colină și învăluită în Duhul Divin, Biserica Sfântul Nicolae din Băneasa veghează parcă asupra tuturor celor care intră sau ies din capitală, ocrotiți de rugile văcăreștilor, ctitori ai acestui splendid locaș ortodox. Proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar.